Bine v-am regăsit, începem astăzi cu o știre nu tocmai pozitivă. Trebuie să știți că o companie de jocuri video a fost dată în judecată după ce doi copii au sărit de la balconul blocului în care locuiau. Copiii aveau 11 și 9 ani și deveniseră dependenți de două jocuri video. Ajunseseră să joace chiar și 8 ore pe zi, iar pe data de 22 martie cei doi s-au aruncat de la balconul blocului doar pentru a vedea dacă vor reveni la viață asemenea caracterelor din jocurile video. Micuții au fost internați mai multe săptămâni în spital și au fost supuși mai multor intervenții chirurgicale după ce au suferit multiple răni și au avut și numeroase oase rupte. În același timp trebuie să știți că proprietarii celor două jocuri video nu au vrut să-și asume vina pentru incident. Prin urmare, aveți mare grijă cu cei mici în această perioadă și supravegheați îndeaproape pentru a vedea cum își petrec timpul liber și ce fel de jocuri video joacă, pentru că multe dintre ele sunt extrem de violente. Și mergem acum mai departe și avem o știre din partea OMS. În urma unui raport publicat de Organizația Mondială a Sănătății am aflat că bunăstarea mentală a adolescenților din Europa este în declin. Studiul a fost condus de Health Behavior in School-Aged Children, care a analizat comportamentul social al școlarilor care au 11, 13, respectiv 15 ani dintr-un număr de 45 de țări, a precizat OMS. Iar cercetarea arată că bunăstarea mentală a adolescenților a înregistrat un declin în multe țări în perioada 2014-2018, scrie știri.edu.ro. Potrivit aceleași surse, în privința comportamentului sexual există motive de îngrijorare. 1 din 4 adolescenți care fac sex întrețin relații sexuale neprotejate. La 15 ani, 1 din 4 băieți, adică 24%, și 1 din 7 fete, adică 14%, au raportat că au avut relații sexuale deja. Și noi încă discutăm despre introducerea orelor de educație sexuală în școli. Poate ar trebui să ne gândim de mai multe ori și să acceptăm ca specialiștii să le vorbească copiilor noștri despre educație sexuală și ce înseamnă până la urmă practicarea sexului și de la ce vârstă se face și în ce condiții. Și acum avem și o știre pozitivă în sfârșit. Vă spuneam zilele trecute și pe pagina de Facebook că circulă pe site-urile de social media o provocare inedită, Candy Challenge. Da, sună bine, sună dulce. Și chiar vă provocam să încercați asta cu ai dumneavoastră copii. Prin urmare, există mai mulți părinți care le-au pus copiilor dulciuri în față și i-au atenționat să nu se atingă de ele până când nu se întorc. Ce s-a întâmplat după ce au plecat? A fost surprins de camerele de luat vederi și este absolut delicios. Puteți încerca și vedea exact ce se întâmplă și puteți să postați și pe pagina noastră de Facebook sau puteți să le împărtășiți prietenilor, însă dacă postați, folosiți hashtagul Candy Challenge. Sub acest hashtag găsiți de altfel și toate celelalte filmulețe care s-au făcut în toată lumea sub această provocare. Atât pentru astăzi, ne revedem data viitoare. Sperăm noi cu vești mai bune și cu mai multe știri pozitive. La revedere!